Salutare la toți, eu sunt David și astăzi o să ne jucăm FC Mobile. E primul episod cu FC Mobile. Sper că o să vă placă. Stați acum, opresc și muzica. Sper că nu se aude câtare. Audio. Nu. Gata. Perfect. Hai să vedem ce avem pe aici. Stop. N-am nimic ce să iau. Bun. Mă, și ăsta puțin. Deci asta e echipa mea. Nu e cea mai bună. Dar e ok. Aha. Și vreau să jucăm și noi puțin la Play. Oh, acum am văzut că am și o turnament deschise. Să jucăm la beginner începem. Până nu prea am jucat la asta. Manchester United, nu. Aș lua Liverpool. Nu iau Juventus. Deci Barcelona, Manchester City, Borussia Dortmund. Sau hai să luăm Real. Și începem. Să jucăm. Scuzați-mă dacă se mai audă gen voi, ce frate meu. Napoli. Na, uite, Napoli. Ia mâncare, Poli. Napoli, mâncare. Da, e foarte clar. Ce fac? E pe o lovitură frumoasă. Tchouaméni. Vinicius. Vini Junior. Wow. Assalamu alaikum. Tchouaméni. Gol, Tchouaméni. Am dat Kylian Mbappé. Păi nu știu cum se transferă, sincer, fac fotbal la ceva, dar spre rușine mea nu știu cum se transferă în celălalt. Mbappé. Stras tot făcut surând, cu gol. E, da, dar am ales că nu știu repede, 2 minute. Cam greu să pierzi. Foarte greu să pierzi. Și Valverde gol. Și Valverde n-a dat gol. Ce? Eder Militao.
Ei au început. Camavinga, universare nelle sale di Camau. Dancing. Eder Militar. Vini, o fază superbă. Eder Militao. Vini. Iarăși Vini, fază superbă. Tchouaméni este aici. Vini. Telegram. Dacă scrie Telegram. Potato, Mendy. Tu se scoate Mendy. O defende. Oricum de gol. Și-a plecat. Vini. Nu o să dau gol, dar încerc și eu ceva tare. Cum ziceți cum a fost? Afară careului. Aproape de vincul, nu e vincul. Astăzi așa jucăm doar meci. Poate mai data trecută o să jucăm mai mult. Și eu iară fază și de drum de școli. Cât am? 4 euro. Joc curând că mă plictisesc pe ăștia. Sunt prea slabi. Hai că... Salut! Adică a fost un videoclip foarte scurt, adică 7 minute. Acum aflăm și că durează un meci. 6-5 minute, cam așa. S-ar putea să fie un gol. Deci cam atât a fost, băieți, cu acest. Vă mulțumesc că m-ați vizitat. La revedere!